Hristos a înviat. Stimate doamne profesoare, stimați domn profesori, dragi elevi, părinți, bunici, rudenii, prieteni, iubiți frați și surori, binecuvântăm pe Domnul pentru această zi și eu îmi exprim bucuria de a fi aici la această celebrare, această sărbătoare, cu atât de mulți oameni minunați adunați în jurul vostru, dragi elevi. Aș vrea să-mi aduc și eu aminte, preț de un minut înainte de citirea textului, că undeva pe frontispiciul unuia dintre liceele din orașul Ștei, unde am terminat, erau scrise următoarele. Nu pentru școală învățăm, ci pentru viață. Nu pentru școală, ci pentru viață. Maximă care aparține lui Seneca și care este cât se poate de adevărată. Îngăduiți-mi ca în această predică de sărbătoare să vă vorbesc nu despre școală, ci să vă vorbesc despre viață, pentru că trebuie și școală și viață. Iar una dintre cărțile Bibliei care multe au de spus despre viață este cartea Ecleziastu, atribuită lui Solomon, dar noi în mod prudent o vom numi Ecleziastul. Capitolul 3, versetul 12 la 14, prima lectură, iar a doua și ultima, capitolul 11, versetul 9 și 10. 3 cu 12 la 14, 11 cu 9 și 10. Am ajuns să cunosc că nu este altă fericire pentru oameni decât să se bucure și să trăiască bine în viața lor. Dar și faptul că un om mănâncă și bea și duce un trai bun în mijlocul întregii lui munci este un dar de la Dumnezeu. Am ajuns la cunoștința că tot ce face Dumnezeu dăinuie în veci și la ceea ce face El nu mai este nimic de adăugat și nimic de scăzut. Și că Dumnezeu face așa pentru ca lumea să se teamă de El. Bucură-te, tinere, în tinerețea ta. Fii cu inima veselă cât ești tânăr, umblă pe căile alese de inima ta și plăcute ochilor tăi, dar să știi că pentru toate acestea te va chema Dumnezeu la judecată. Gonește orice necaz din inima ta și depărtează răul din trupul tău, căci tinerețea și zorile vieții sunt trecătoare. Amin. Ședeți. Reviții mei, două atitudini extreme înregistrează istoria gândirii în legătură cu această carte destul de controversată, numită Cartea Ecleziastul sau Propovăduitorul. Două atitudini extreme. Haideți să le enunțăm în introducere, ca apoi să găsim atitudinea de echilibru, calea aceea aurită de mijloc și să rămânem pe ea. Prima atitudine, una dintre extreme, se numește de-a dreptul fanatism. Fanatism. Și cine n-a auzit de o asemenea atitudine? Fanatismul este sinonim cu orice formă de mefiență, de depărtare, de respingere, a oricărei plăceri, a oricărei frumuseți, a oricărei nobleți, a oricărei forme de cunoaștere și fanatismul, în cele din urmă, oriunde s-ar manifesta, fuge de frumos, fuge de bine, fuge de adevăr, fuge de cunoaștere, fuge de oameni, de instituții, de religie, de toate. Unii citind cartea Ecleziastul, văzând câte face autorul, văzând despre ce este vorba și cum adesea limbajul este mai degrabă păgân decât creștin, atât de tare se tem pentru ei, pentru viața lor, ba chiar pentru veșnicia lor, încât iau o atitudine extremă și cad în fanatism, adică iau această carte ca un așa nu, să nu faci asta, să nu gândești așa, să nu acționezi așa, să nu te întovărășești cu oameni care gândesc precum Ecleziastul și e o atitudine de respingere,
Iar faptul acesta îi face să se izoleze, îi face să fie destul de neplăcuți, de antipatici și la un moment dat să fie plin de frustrări, să adune multe supărări în sufletul lor, iar cei din jur să nu-i mai înțeleagă în cele din urmă. Poate că această atitudine s-ar potrivi doar celor care, în bisericile istorice, desigur, nu la noi, au totuși o scăpare în mănăstire, în mediul monastic, unde totuși e o retragere. Dar dacă vrei să rămâi în lume, dacă vrei să rămâi în familie, dacă vrei să rămâi printre oameni, fanatismul e o extremă. Cartea Eclesiastul se pare că nu ne-a fost lăsată în Sfintele Scripturi ca noi să învățăm că nu cumva și tot ce este în cartea aceasta e fundamental rău și orice se pomenește aici este rău. Se pare că e o extremă periculoasă la care unii ajung la o anumită perioadă din viață sau alții, chiar la tinerețe, dacă trec prin anumite necazuri, situații existențiale care îi fac să se scârbească de viață și să rostească prea mult, prea înainte de vreme, totul este o deșertăciune. A doua extremă, la antipozi, este fascinația. Cei care merg pe a doua extremă nu sunt fanatici, nu iau această carte ca ceva de care trebuie să înveți să ai grijă să nu ajungi așa, ci ei se lasă fascinați, ba chiar seduși de carte și de toate plăcerile amintite în ea. Ba chiar li se pare că această carte oferă idei, oferă deschideri și până la urmă omul acesta, autorul cărții, e aproape un campion care pe toate le-a încercat pentru că, vezi, i-a dat mâna, l-a ajutat mintea, a avut un context favorabil, iar dacă eu cel care gândesc în termenii aceștia, le am la îndemână pe toate, de ce n-aș încerca și eu? Cei care merg pe a doua extremă transformă cartea într-un fel de manual de viață și ajung în cele din urmă într-o viață axată pe plăcere, într-un hedonism, de la hedon, de la plăcere, într-o viață care este după aceea neconformă cu restul Scripturii, cu revelația creștină, cu educația pe care au primit-o acasă sau în școală. Iată cele două extreme, fanatism și fascinație. Nici una, nici cealaltă nu este de dorit. Nu ar trebui nici să detestăm tot ce scrie în Eclesiastul, dar nu ar trebui nici să probăm la rândul nostru tot ce scrie acolo. Și atunci, care e calea cea adevărată? Mereu e calea de mijloc. Ceea ce putem spune despre Eclesiastul, autorul cărții, este că omul acesta, dincolo de toate detaliile, este un mare căutător. Iar el caută cu mai mult sau mai puțin succes, caută ceva superior. Caută ceva parcă nevăzut. Caută ceva dincolo de el, dincolo de experiența imediată. Omul acesta se ia la trântă cu viața, cu realitatea și cu imprevizibilul ei. Omul acesta se uită în jur cu foarte multă atenție, acribie, acuitate. E foarte atent. Omul acesta observă lucruri pe care ceilalți probabil nu le observă. Omul acesta, prin căutarea lui, se remarcă dintre cei puțini într-o generație care reușește să vadă ce alții nu văd, să înțeleagă ce alții nu înțeleg, să concluzioneze cum alții, mulți, nu concluzionează. Iar ceea ce caută el este ceea ce noi vom numi în această seară cheia vieții. Cheia vieții. Intitulăm mesajul nostru chiar așa, cheia vieții. Și o caută, după cum vedem în primele două capitole, în câteva locuri. Haideți să survolăm această căutare și apoi, în final, să-mi îngăduiți să aduc înaintea dumneavoastră, dragi elevi, părinți, profesori, trei principii care decurg din tot demersul. În primul rând, în ordine textuală, Eclesiastul caută cheia vieții în lumea omului. Așa îmi place să o numesc, lumea omului, pentru că se pare, omul vede întâi de toate, de-a lungul vieții, pe celălalt om. Omul își este apropiat omului,
Și cumva te uiți în viața altuia, din familia ta, din familia lărgită, dintre prieteni, dintre colegi, profesori și așa mai departe, biserică. Iată lumea omului care se deschide înaintea autorului în capitolul 1, versetul 3 și 4 și iată întrebarea retorică ce ni se pune. Ce folos are omul din toată truda pe care și-o dă sub soare? Un neam trece, altul vine și pământul rămâne veșnic în picioare. Una dintre poeziile lui Mihai Eminescu se pare că s-au inspirat de aici. Deci se pare că și poetul național a trecut pe aici. Și a ajuns la aproximativ aceeași concluzie. Vreme trece, vreme vine. Toate sunt vechi și nouă toate. Și noi sunt toate. Dar să lăsăm școala, să vorbim despre viață. Eclesiastul se uită în lumea omului și când se uită la om, îl vede minunat, îl vede coroana creațiunii, îl vede vasalul lui Dumnezeu în creație, așa cum l-a creat Dumnezeu potrivit narațiunii din Geneza, primele capitole, și apoi se îngrozește, pentru că își dă seama că această minunăție de creatură, această minunăție de ființă, omul care este superior tuturor regnurilor, de sub el, nu? Inferioare lui, omul care ar trebui, din cauza că este ce este și poate ce poate, ar trebui să rămână, ar trebui să fie nemuritor în mintea lui, nu? În gândirea lui, în viața lui. Omul acesta trece, un neam trece și altul vine. Se duc bunicii, se duc părinții și în timp se duc copiii. Nu înainte însă de a lăsa la rândul lor copii și nepoți. Și în mod firesc, pentru că așa ar fi firesc, ne ducem în ordinea în care am venit. Știu că nu se întâmplă asta, știu că sunt excepții, dar cumva în mintea noastră această trecere generațională devine o normalitate pe care ar trebui să o asumăm și cu care să învățăm să trăim. Lumea omului este o lume trecătoare, dar în sensul o trecere, iată, a omului în sine, da? O predare de ștafetă de la o generație la alta. Apoi se uită în lumea fizică. Când zic fizică, mă refer la lumea Universului, la tot ceea ce vedem în creație. Priviți în același capitol, capitolul 1, versetul 5 și următoarele, unde spune vântul suflă spre miază zi, se întoarce spre miază noapte, apoi iarăși se întoarce și începe din nou aceleași rotiri, vântul. Toate râurile se varsă în mare și marea tot nu se umple. Ele aleargă necurmat spre locul de unde pornesc și iarăși, ca iarăși să pornească de acolo. Toate lucrurile sunt într-o necurmată frământare, așa cum nu se poate spune. Ochiul nu se mai satură privind și urechea nu mai obosește auzind. Ce a fost, va mai fi. Și ce s-a făcut, se va mai face. Nu este nimic nou sub soare. Acest ce a fost va mai fi nu se referă în primul rând la lucrul omului, ci se referă la ciclicitatea naturii, la tot acest mers al naturii, al zilelor, al răsăriturilor și apusurilor, al râurilor care curg. Și avem aici în lumea fizică invocat soarele, vântul, ploile, râurile, elemente esențiale, dinamice, am putea spune, din natură. Și privind spre lumea fizică, Eclesiastul rămâne din nou uimit și încearcă să găsească aici cheia vieții, dacă în lumea omului n-a reușit, aici. Și aici se lovește de această repetitivitate care devine obositoare. Pentru că nu e așa, privit în felul acesta, universul e cu totul plictisitor. Pentru că anotimpurile se succed, pentru că zilele se succed și parcă ce a fost va mai fi ceea ce e profund monoton, plictisitor. Vă plac lucrurile monotone? Mulțumesc pentru entuziasm. Nici mie nu-mi plac. Îmi place dacă se poate fiecare zi să fie cu totul altfel, nouă. Atât de mult ne place să fie altfel încât am făcut, mă rog, nu noi, ministerul, am făcut școala altfel. Eu n-am prins vremea aceea. De aceea, dacă mă vedeți mai abătut, e din cauza că n-am prins niște chestii. Dar când despre voi, lucrurile stau cu totul diferit.
Se simte nevoia și la nivel educațional să avem o perioadă din an în care să fim altfel. Și profesorii se străduiesc în perioada aceea să se îmbrace altfel, să se comporte altfel. Nu? Un pic să cădem în derizoriu atunci, adică un pic să fie cum? Altfel. Gândiți-vă că ispita aceea vine și peste biserici. Și uneori vrem să avem duminici mai altfel. Mă rog, eu nu vreau să am duminici altfel, dar sunt care doresc. Eu mă simt mai bine să rămânem în clasic, adică să rămânem pe drumuri care sigure. Clasicul rezistă în istorie, celelalte sunt doar experimente. Ei bine, avem în noi această permanentă nevoie, cum o știm cu toții, fiecare sesizează asta în interiorul lui, uitându-se spre ceea ce îl înconjoară, precum Eclesiastul, în lumea fizică, în univers, ne-ar plăcea ca mereu să fie câte o surpriză, dar se pare că legile acestea ale universului, legile, funcționează implacabil și nimic nu se schimbă și totul merge de atâta timp, de atâția ani, că nici nu știm să-i numărăm, totul merge în ciclicitate. Deci, iată, nu găsește cheia. Apoi, Eclesiastul se uită în lumea ideilor, dacă mi-i îngăduiți să o numesc așa. Priviți în capitolul 2, versetul 13 la 17, ca să vedeți cum își îndreaptă privirea Eclesiastul spre mintea umană, spre ceea ce produce cultură și civilizație. Da? Suntem în 2, cum vă spuneam, 2 cu 13. Și am văzut că înțelepciunea este cu atât mai de folos decât nebunia și cu cât este mai de folos lumina decât întunericul. Înțeleptul își are ochii în cap, iar nebunul umblă în întuneric. Dar am băgat de seamă că și unul și altul, spuneți, au aceeași soartă. Și am zis în inima mea, dacă și eu voi avea aceeași soartă ca nebunul, atunci pentru ce am mai fost înțelept? Și am zis în inima mea, și aceasta este o deșertăciune, căci pomenirea înțeleptului nu este mai veșnică decât pomenirea nebunului. Chiar în zilele următoare totul este uitat și apoi și înțeleptul moare și nebunul. Atunci am urât viața, căci nu mi-a plăcut ce se face sub soare. Totul este deșertăciune și goană după vânt. S-a uitat în cunoaștere și în lumea ideilor. Și s-a gândit, dacă în viața omului pe pământ și dacă în viața universului nu găsesc cheia vieții, s-ar putea să găsim cheia în înțelepciune, în cunoaștere, în erudiție, în acumularea de informație, în conexiunile de idei, în cunoaștere, în sensul amplu al termenului. Iar în cartea Eclesiastul, cunoașterea, să știți că e una dintre temele importante, iar faptul că omul poate să acceadă la cunoaștere, evident, nu fără efort și suferință, faptul acesta îi se părea Eclesiastului că acolo ar putea găsi cheia. Dar apoi se uită că și înțeleptul și nebunul au aceeași soartă, că până la urmă se va povesti și despre înțelept și despre nebun. Și culmea, aici din nou ne gândim la Eminescu fără să vrem, la condiția omului de geniu, nu? În societate. Și până la urmă, iată ce spune Eclesiastul, că atât nebunul cât și înțeleptul au post-mortem aceeași soartă. Ba chiar cât un nebun face lucruri mai interesante decât un înțelept, care a avut uneori o viață monotonă, precum Kant, Immanuel Kant. Știți că n-a ieșit din orașul lui toată viața. I-a fost frică să iasă din orașul lui. Dar a schimbat la nivel ideatic lumea după el. Și n-a ieșit din oraș. Noi călătorim și unor habar n-avem pe unde călătorim. Dar călătorim. Mă rog, alt nivel. El n-a ieșit. Din nou, în lumea aceasta ideilor ciudată, marile minți ale umanității, spun statisticile, nu s-au remarcat major în timpul vieții lor, ci se pare că opera lor, influența lor a fost după moarte, mult târziu după moarte, pentru că până una altă, în timpul vieții și imediat după deces, atât înțeleptul cât și nebunul par avea aceea soartă și parcă are un avans nebunul, cel care n-a făcut mare lucru, dar care a reușit să atragă atenția asupra lui. De aceea unei oameni, la diferite vârste, nu doar tineri, se fac de râs și încearcă să fie
mai interesanți și cad în ridicol ca să rămână în istorie. Și unii chiar rămân, chiar reușesc. Nu e cheia vieții în lumea ideilor. În fine, ultima căutare este lumea simțurilor. Da, a simțurilor trupești. Priviți împreună cu mine, dar nu vom citi, ci doar vom survola capitolul 2, primele 11 versete. Uitați cum se deschide capitolul. Am zis inimii mele, haide, vreau să te încerc cu veselie, gustă fericirea, dar iată că și aceasta e o deșertăciune. Versetul 3, am hotărât în inima mea să înveselesc trupul cu vin, în timp ce inima mă va cârmui cu înțelepciune. Apoi, versetul 4, am făcut lucruri mari, mi-am zidit case, mi-am sădit vii, mi-am făcut grădini și livezi de pomi și am sădit în ele tot felul de pom roditor, mi-am făcut iazuri, am cumpărat robi și roabe, versetul 8, mi-am strâns argint și aur, versetul 9, am ajuns mare, mai mare decât toți cei ce erau înaintea mea la Ierusalim. Apoi, tot ce mi-au poftit ochii le-am dat. Și nu mi-am oprit inima de la nicio veselie. Și versetul 11, în sfârșit, apoi m-am uitat cu băgare de seamă la toate lucrurile pe care le făcusem cu mâinile mele și la truda cu care le făcusem. Am văzut că în toate este numai deșertăciune și goană după vânt și că nu este nimic trainic sub soare. Se pare că ultima încercare, când Eclesiastul se întoarce spre sine însuși pentru a găsi cheia vieții, este plăcerea pe care o poate furniza trupul și așa cum, bine știți, dragi tineri, trupul e și un furnizor de plăcere. Cele cinci simțuri pot fi folosite ca niște tentacule spre acumulare de plăcere maximă, plăcere sub diferite aspecte. Fiecare simț dintre cele cinci are la capăt o seducție a plăcerii. Nu vom intra în detalii, doar un pic de imaginație trebuie, ca să-ți cam imaginezi ce se află pe la capătul fiecărui simț. Da, cele cinci simțuri pot fi văzute ca niște brațe, cumva, nu? Invizibile, ca niște tentacole foarte sensibile care se întind spre realitate, spre ceea ce e în jur, spre viața care se deschide înaintea ta, mai ales la tinerețe, și să atingi cu aceste simțuri diferite nivele, grade de plăcere. Evident că, de obicei, aceste experiențe sunt neconforme cu moralitatea, sunt neconforme cu scripturile, dar ce mai contează câtă vreme tu cauți cheia vieții? Tu cauți sensurile, înțelesurile, câtă vreme tu vrei să înțelegi, nu ca părinții tăi, nu ca bunicii, nu ca cei dinainte care au trăit muncind, care au trăit acumulând, care au supraviețuit prin războaie și istorie. Noi tocmai trăim cea mai bună perioadă, probabil, a lumii, din anumite puncte de vedere, desigur. Prin urmare, ne putem întinde simțurile, putem să ne dezvoltăm și putem să ne trăim viața exclusiv cu trupul și să folosim trupul ca un receptacol al plăcerii. Sigur că nu afirm eu o noutate aici. Trupul e la mare căutare astăzi. Trupul e la mare vizibilitate. Trupul este pus în centrul marketingului de astăzi. Trupul și frumusețea fizică, împreună cu longevitatea și tot ce ține de viața trupului, o anumită vitalitate, suplețe, eleganță și așa mai departe, trupul este supralicitat în vremea în care trăim și să nu ne lăsăm seduși de această vreme, de această ispită. Sufletul a rămas de mult în urmă, sufletul tare greu gâfâie în spate și sufletul aproape nu mai știe dacă are și el simțuri, dar și el are cinci simțuri, dar nu am timp să vi le spun. Și el are cinci simțuri cu care el simte. Este ceea ce spunem, simțim, tristețe, bucurie și așa mai departe. Are cinci simțuri. Și viața sufletului rămâne în urmă pentru că, iată, Eclesiastul caută în cele din urmă cheia vieții tocmai în simțuri și în ceea ce oferă simțurile. E bine, concluzia este și aceasta e o deșertăciune. Să ne îndreptăm și noi spre cele trei concluzii ce vi le-am promis. Viața în sine, vrea să spună Eclesiastul, prin cele ale omului, ale naturii, ale ideilor și ale simțurilor, viața nu deține cheia ei însăși, cheia vieții. Cheia vieții nu e la viață. Și toate câte le facem sau le gândim, toate strădaniile și forțările noastre nu ne vor aduce înțelesul, tâlcul,
sensul. Cheia nu e la viață. Acum vă rog, nu fiți atât de fatidici încât să vă gândiți, dacă nu e la viață, atunci e la ce? Este viață și mai ce? Este la polul opus. La moarte. Pentru că nu, nu e nici la moarte. Dar noi rămânem pe viață. Cheia nu e la viață. Afirmăm în lumina textului din Eclesiastul, cum ați văzut în ceea ce am citat, afirmăm că de fapt cheia vieții e în altă parte, e la altcineva mai mare decât noi și care de altfel a generat și este sursa vieții, iar acesta este Dumnezeu. Spune Eclesiastul, în mâna lui Dumnezeu, de darul lui Dumnezeu atârnă toate, bucură-te tinere în tinerețea ta, dar nu uita că la urmă vei fi chemat de cine? De Dumnezeu la judecată. Și mereu după toată această căutare eșuată, parcă vine Eclesiastul și spune, la Dumnezeu e cheia, în darul lui Dumnezeu, în mâna lui Dumnezeu, în înțelepciunea lui Dumnezeu. Afirmăm așadar pe scurt, că de fapt cheia vieții, dacă e la Dumnezeu, înseamnă că El, Dumnezeu, are un plan, un plan măreț, etern, un plan care se împlinește, care decurge, care este mereu, cum ziceți voi în limba română contemporană, in progress. Este mereu în desfășurare. Care nu se schimbă, nu cunoaște variantă de plan B, plan C, ca la noi. Planul Lui este, iată, imuabil. El trece prin istorie, generație după generație. El cuprinde tot universul, toată istoria. Și cheia vieții era Dumnezeu, care are un plan. Și acum țineți-vă bine. E cea mai grea afirmație pe care o voi face. De aceea o fac și trecem mai departe. Nu voi stărui că e deja prea tristă, numai prin enunț. Iar Dumnezeu derivă din carte. Dumnezeu nu dă cheia vieții cui? Cui nu dă? Celui care o caută. Cum îl cheamă? Omului. Dumnezeu o are și nu o dă omului. Te bucur să auzi că Dumnezeu are cheia vieții. Te întristezi să auzi că nu ți-o dă. Și omul pășește prin viață cu Dumnezeu spre necunoscut, imprevizibil. Și omul nu știe ce va urma. Nu știe ce se va întâmpla. Pășește fără să știe, fără să poată controla. Există trei principii pe care le-am tot anunțat și cu care aș dori să încheiem. Primul principiu care derivă din tot ce am spus este ciclicitatea lucrurilor. Iertați-mă pentru termenul acesta un pic tehnic, dar nu e așa, doar de la școală veniți și la școală vă întoarceți. Ciclicitatea lucrurilor vine de la ciclu, adică de la caracterul, cum am zis, repetitiv, al universului, al vieții, al succesiunii generațiilor pe pământ. Ciclicitatea lucrurilor. Te rog, privind spre viață, precum Eclesiastul, orice vârstă ai avea, asumă, te rog, ciclicitatea lucrurilor pe care noi nu putem schimba și oricât de inteligenți suntem, nimeni nu poate opri, nimeni nu poate produce sincope aici, ci lucrurile vor curge în aceeași manieră. Adică, te rog, obișnuiește-te cu ciclicitatea lucrurilor, ba chiar fă această redundanță a lucrurilor, fă-o să lucreze pentru tine și adaugă ciclicității acesteia disciplinele spirituale. De exemplu, să oferim câteva idei. Dacă mereu avem o dimineață și o seară, ce-ar fi să folosim diminețile pentru rugăciune, lectură și meditație și serile de asemenea, să ne ajute Dumnezeu? Dacă avem săptămână din 7 zile și mereu ultima zi din săptămână este ce? Duminică, devine deja plictisitor, se adună peste 50 într-un an. Hai să folosim fiecare duminică, să o trăim cât mai detașați de lume, de noi înșine și de preocupări mundane și să ne apropiem cât putem de bine cu ajutorul bisericii de Dumnezeu. Dacă avem primăvară și vară și toamnă și iarnă, nu știu dacă neapărat mai avem, dar să zicem că mai avem, vrem să le vedem acolo. Să folosim anotimpurile pentru a pune în ele ceva care are legătură cu viața noastră duhovnicească, cu devenirea noastră sufletească, cu apropierea noastră de Dumnezeu.
Hai să folosim sărbătorile de iarnă dincolo de toată însemnătatea lor, cum să zic, emoțională și de marketing. Haideți să le folosim pentru a marca exact subiectul. Și la Paști de asemenea. Folosește ciclicitatea lucrurilor, caracterul lor repetitiv, ca să le dai un sens spiritual. Deprinde-te cu asta de-a lungul vieții. Sigur, am uitat să pomenesc ceva dintre disciplinele spirituale foarte importante, nu doar meditația și rugăciunea și citirea scripturilor, ci în ritm săptămânal, introdu măcar o zi de post, de asceză, de renunțare în săptămână, măcar una, și să vezi cum ți se adună la sfârșitul anului vreo 52 de zile de post și altfel stai în picioare, altfel stai la sfârșitul anului. Ciclicitatea lucrurilor nu poate fi modificată. Vezi ce faci cu ea? Încarc-o cu sensuri duhovnicești, sensuri inefabile. 2. Al doilea principiu, efemeritatea lucrurilor, caracterul trecător, vremelnic al lucrurilor, faptul că viața omului se duce spre un final, faptul că până la urmă anotimpurile apun, ziua apune, faptul că civilizațiile apun, faptul că te uiți în istorie și nu vezi decât această succesiune permanentă a civilizațiilor, a ideilor de tot felul, a sistemelor. Faptul că ceva ce era în vogă și părea nemuritor se stinge mai devreme sau mai târziu, faptul că totul pare să dispară și să renască în același timp, toată această lege a entropiei care ne uimește până la urmă în univers, atâta cât îl putem înțelege și în istorie, arată despre efemeritatea lucrurilor. Din nou, nimeni nu poate împiedica efemeritatea lucrurilor. Nimeni nu-și poate stopa ridurile. Acum vă rog să nu vă uitați unii la alții, da? Ridurile nu și le poate stopa decât masca. Sigur, sunt și tehnici chirurgicale, să nu credeți că n-am auzit. Dar parcă nu m-aș băga. Mă rog, cine știe ce gânduri mai vin omului, nu? Să nu facem jurăminte. Dar sunt lucruri în lucruri. Fenomene. Și viața prin însăși curgerea ei, viața umană, pe cum ne apropiem de capătul celălalt, toate cedează, toate slăbesc, toate se încetinesc. Și din multe puncte de vedere nu mai e ce era. Și la fel este cu resursele pe pământ și așa mai departe. Și cumva există această efemeritatea lucrurilor, te rog, adaugă acestei efemerități pe care nu pot schimba, adaugă, te rog, speranța viitoare, speranța în înviere, în răsplătire, în eternitatea lui Dumnezeu. Avem așa de mare nevoie ca să existe o altă lume care să fie radical diferit de aceasta, tocmai pentru că suntem de-a dreptul triști, de-a dreptul frustrați, de-a dreptul zdrobiți de lumea aceasta, de realitatea aceasta trecătoare și pentru că totul e trecător, ceva strigă noi, precum spune Pavel, după eternitate, după acest caracter, da, al învierii, al noului, a unui cer nou și a unui pământ nou. Adaugă vremelniciei, adaugă veșnicia și eternitatea. În al treilea și în ultimul rând, parțialitatea lucrurilor. Parțialitatea lucrurilor. Partea aceasta s-ar putea să fie cea mai vizibilă și mai sâcăitoare din viață. Ce înseamnă parțialitate? Înseamnă că mereu când ai ceva, orice, îți lipsește, ajutați-mă. Deci ai ceva, de acord, orice. Dar întotdeauna când ai ceva, îți lipsește, să vă aud, altceva. Și se întâmplă din 100 de lucruri să ai 99 și să-ți lipsească unul singur. Veți vedea de-a lungul vieții că mereu, mereu e așa. Și niciodată în viață nu le ai efectiv pe toate. A trebuit să ne obișnuim de la tinerețe, dragii mei, cu parțialitatea lucrurilor. Avem acces la viață în mod parțial. Avem acces la resurse în mod parțial. Avem acces la experiențe în mod parțial. Omul e atât de limitat în sensul că nu poate accede în același timp la tot ceea ce merită, la tot ceea ce e frumos, la tot ceea ce este legitim. Nu poate și mereu va avea ceva și nu va avea altceva după principiul ce se pierde atunci când ceva se câștigă, după acel principiu. Te rog, rezolvă parțialitatea lucrurilor
prin bucuriile duhovnicești, care pot să compenseze ceea ce lipsește în plan pământesc, uman sau material. Există bucurii duhovnicești nevăzute, invizibile, care pot să acopere sau să compenseze, cum vă spuneam, această realitate, realitatea din jur, lucrurile care ne lipsesc. Să ne ajute Dumnezeu așadar ca să înaintăm în căutarea cheii vieții și să știm că, de fapt, a căuta această cheie înseamnă a-L căuta pe Dumnezeu și a ajunge în cele din urmă la Dumnezeu și a fi cu Dumnezeu Cel care deține această cheie. Amin. Vă invit să vă ridicați și n-am să rostesc o rugăciune, ci am să vă citesc o scurtă poezie pe care o putem considera aproape o rugăciune, iar voi, dragi elevi, mai ales, dar și toată biserica de altfel, ultimul vers a fiecărui strofe, o să vedeți că o știți, o să am rugămintea să o rostiți împreună cu mine, să-l rostiți, ultimul vers, o să vedeți că-l știți. Să n-aveți emoții, de examenul acesta veți trece, de celelalte eu nu răspund, dar acesta va trece cu bine. Începem. Mulțumesc. Atâta entuziasm. În poezie scrisă de Sergiu Grosu, despre care n-am timp să vă mai spun. La școala în care ne-am înscris, la școala Harului Ceresc, aripi de rugăciuni și vis ne cresc. De atâta slavă înnoiți, în toate părțile privim și în marea dragostei topiți, iubim ispitele, ne-ar vrea învinși, ne îndeamnă șoapte să mai stăm, dar noi de dorul lui aprinși luptăm în lături rușinoase căi. Ne-am săturat tot robi să fim, cu ochii în lacrimi și în văpăi. Suim?